Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine ați revenit pentru încă o dată la o nouă ediție Follow the Money, evident într-o seară de luni, aproape de apus. Ne bucurăm încă de ultimele raze ale soarelui pe care le puteți vedea cum se așează frumos pe chipurile noastre, în timp ce se întâmplă foarte multe lucruri și ca de fiecare dată, o dată la 3 luni de zile, practic de 4 ori pe an, trebuie să ne întrebăm, George, se sparge bula AI? Răspunsul corect este da, dar nu azi, cred. Nu știu cum a deschis bursa astăzi, că eu am avut treabă, am fost la serviciu, dar văd că în spatele tău se ridică fain frumos, răsare BTC-ul, nu? Se ce acolo? Are și el un moment, da, avem Bitcoin aici în spate, care are un moment bun așa la început de săptămână, lucru care a devenit puțin tradiție în ultimele săptămâni. Bitcoin arată bine pe începutul săptămânii, de obicei în ziua de luni, apoi încep să apară problemele pe parcursul săptămânii, după ce mai zice Trump câte ceva, se mai lansează câteva rachete și așa mai departe. Da, le luăm pe rând oricum, că avem de discutat câteva lucruri. Depinde dacă își ia cineva abonamentele alea pe Truth Social ca să-i miște piața, că dacă nu și-a nimeni abonament pe Truth Social, mai contează? Contează. Să mai miște ceva pe piață? De mișcat se mișcă oricum, acolo e doar dacă vrei tu așa să prinzi, să încerci să intri în competiție cu rudele, cu copiii, cu familia extinsă, cu prietenii lui Donald Trump, care, ei bine, chiar dacă nu au acces la acel API la milisecundă, au acces la informații cu câteva ore înainte. Dar anyway, oamenii ne așteaptă destul de mult timp în chat, așa că îi salutăm, mai ales pe cei care au fost deja alături de noi la ora 7, la ora 19 și ne pare rău evident pentru întârzieri. Se mai întâmplă, dar cu toate astea suntem tot aici într-o, cum spuneam, altă seară de luni, să discutăm despre câteva subiecte super interesante. Unul dintre ele ar fi foarte pe rapid, așa până se mai strânge lumea, dacă v-ați uitat la finala Cupei Mondiale. A ratat-o cineva? Trebuie să mă A uit. putut, Dar a putut norocul cineva meu e să... că, în cazul meu, eu recunosc, mă bucur și mai mult că am văzut Argentina-Egipt și după aia finala mică. Cred că am văzut cel mai importante meciuri, pur și simplu, de la Cupa Mondială. Finala nu era unul dintre meciurile alea care chiar meritau toți banii. Dar nu știu cum ți-a părut Da. ție. Mi s-a părut, în general, mi s-a părut în nota clasică a unor finale mondiale, pentru că e atât de multă presiune, e atât de multă emoție strânsă acolo, încât meciurile de obicei în finală clar nu sunt cele mai spectaculoase, exceptând ultima finală mondială, care a fost probabil unul din cele mai bune meciuri pe care le-am văzut. Dar trecând rapid așa peste subiect, de fapt de ce facem această introducere, cred că cel mai interesant moment sau cel mai cringe moment a avut loc la festivitatea de premiere. Nu știu dacă ai stat să te uiți și la momentul respectiv, pentru că toată Recunosc că n-am lumea... stat, dar am auzit. Da, toată lumea a stat să aștepte să-l vadă pe Donald Trump cum înmânează trofeul spaniolilor, pe care de altfel i-a tot bălăcărit în ultima perioadă, mai ales după ce Spania a refuzat să ofere acces către bazele lor pentru americani în ideea acestui conflict din Orientul Mijlociu și știm foarte bine că i-a amenințat și cu tarife și cu faptul că întrerupe relațiile comerciale și așa mai departe, dar hai să privim aici pentru o singură secundă. Acest cadru de la festivitatea de premiere, țineți minte cadrul pe care îl vedeți aici, o să ne uităm rapid câteva secunde cum a arătat festivitatea de premiere, în care Donald Trump a uitat că nu ar trebui să fie și el acolo și efectiv nu a vrut să plece de pe scenă până n-au ridicat spaniolii trofeul. Gianni Infantino tot încerca să-l tragă așa de mânecă, haideți domnul Trump, dar n-a vrut, nu s-a putut. Așa că soluția pe care au găsit-o spaniolii mi s-a părut cea mai bună, au folosit fie AI, fie Photoshop și așa arată poza lor din momentul celebrării. Mi se pare foarte corect, este exact ce am prezis că se va întâmpla. Nu știu dacă știi, dar ChatGPT este în stare să scoată pe oricine din orice poză. Deci în momentul ăsta chiar nu mai este obligatoriu, nu trebuie să te mai uiți, iar până la sfârșitul anului, mai sunt săptămâni, am putea spune, hai să zicem luni, exagerez, dar până când Donald Trump va deveni un lame duck, un președinte fără prea multe puteri, mai este foarte puțin timp. Deci ne mai trebuie doar puțin tică răbdare și scăpăm. Să vedem cât de mult sau sub ce formă scăpăm. Uite, ăsta poate să fie un exemplu de top pentru AI, să nu cumva să se supere Donald Trump că l-au scos spaniolii, că au folosit ChatGPT să-l scoată din poza asta de la celebrare și să pună topul, ca să facem așa Dar o mică glumă. poate că era fix la limita cadrului. Nu era, păi uite, îți mai arăt odată. Uite-l, unde Așa, este, și deci după chestia asta momentul începe să se celebrării. miște.
Stai Nu, așa, și se uite, mișcă, uite se că mișcă și aici îl îți scoate. opresc fix cadrul. Nu, uite că îți opresc fix cadrul. Deci cadrul din poză este cam acesta, cu Rodri cu trofeul în partea de sus și cu cei doi aici în dreapta, da? După care mergem înapoi la poza noastră. Da, deci nu avea cum, Da, l-au stătea scos. fix lângă ei. Adică oricât am încercat să facem defending aici, n-are rost. Da, asta Am așa ca o încercat. introducere. Da, sunt curios ce părere au și oamenii. Uite, spune cineva că se aude ca la TVR. Dacă puteți să confirmați mai mulți dintre voi, să nu fie doar de la domnul Alpina 95, că în general n-am mai avut probleme tehnice în ultima perioadă, ceea ce mă bucură. Dacă se întâmplă acum, spuneți-ne și încercăm să rezolvăm în timp real. 2-10, Chiar și la 2-10. finală. Ia, poate e mai bine acum. Zice cineva, chiar și la finală s-a întârziat, dar apoi la follow the money. Păi asta zic și eu, uite, la mine se aude ok. Bun. Încă o dată vă mulțumim celor care sunteți deja alături de noi. Nu uitați să apăsați butonașul ăla de like pentru că ne ajută. Ne batem cu foarte mult content de tip AI slop pe tot internetul în momentul de față. Ne batem cu ceea ce s-a întâmplat cu creierele noastre în ultimii ani de zile, cu faptul că nu mai putem să stăm, să ne concentrăm la un anumit lucru pentru o perioadă foarte lungă de timp și atunci fiecare astfel de mic gest, cum este apăsarea butonului de like, ajută contentul să ajungă mai departe. Așadar, despre ce discutăm astăzi, George? Spuneam o să ne uităm. Stai puțin. Lasă-mă să intervin, că tu te-ai obișnuit de la când faci tu market update, te-ai obișnuit să vorbești singur. Mai este ceva care ne distrage atenția. Nu este doar slopul. Dar de astăzi avem o sursă de distragere mai puțin pe internet pentru audiența noastră. Nu știu ce s-a întâmplat la Miami, dar s-a întâmplat o extorsiune într-un degajament care frații Tate n-au mai ajuns acasă. Ok, mai dăm un pic de cancan, mai dăm un pic de bârfă în Până sat așa până începem. Să facem și noi un pic, să facem un pic de, nu știu, să facem un pic de hype aici. Dați cu hype. Puteți să dați cu hype? Oare merge hype-ul? Putem să dăm, Nu știu dacă la live-uri, merge nu știu dacă există la live-uri. Știu că la videoclipurile pe care le postezi separat, știu că poți să folosești acel hype, dar nu știu dacă există și la live-uri, dar dacă există, uitați-vă și voi și într-adevăr apăsați acolo. Bun, hai să trecem, George, la lucrurile serioase, că frații tăi se descurcă ei, ai văzut, erau îmbrăcați bine, nu cred că e o problemă acolo unde sunt ei trimiși în Ți-am arest. ridicat-o la fileu. Arată poza cu Andrew Tate. Mi se pare delicios. Serios, uite, eu n-am comentat nicăieri, n-am zis absolut nimic. Dar aș vrea să aud de la oamenii care ne urmăresc în seara asta, cum li se pare outfit-ul lui Andrew Tate. Hai să facem un pic de fashion, dacă vreți. Există un motiv pentru care fac chestia asta, cred că v-ați prins, dar serios acum, sunt curios, care este părerea voastră, sinceră, după ce vă uitați la poza uite și tu, uite cum arată poza asta. Cinstit, ar putea spune unii oameni. Cu gleznuță, mă. Deci i-au intrat pantalonii la apă și cămașa s-a mulat pe... Deci chestia asta arată gay. Why are you gay? Da, ceea ce nu este neapărat o problemă. Cum spunea și tweet-ul ăsta pe care l-am share-uit împreună cu poza, pare că dacă sexualitatea este un spectrum, ele poate the gayest, dar cel mai funny lucru, să spunem așa, în toată această poveste e că omul este probabil vectorul de imagine pentru alpha males, nu? Este benchmark-ul de alpha mailing și vinde de milioane de dolari în fiecare an cursuri de alpha mailing pe internet. Acum știi cum e vorba aia, zice popa, nu ce face popa. Exact. Da, îl trecem la categoria manosferă și el este din universul LuxMaxing. Am avut eu un material recent despre chestia asta și pot să-ți confirm că între timp am mai stat de vorbă cu niște oameni care se luptă cu cazul Tate și cu toate efectele lui secundare. Mi-au spus că se bucură foarte mult în ziua asta, pentru că din sursele mele au fost presiuni fantastice la București pentru că frații tăi să poată călători în Statele Unite, crezând că acolo sunt protejați, știi? Și ei chiar se credeau protejați, adică pe mine asta m-a surprins, faptul că ei erau la Miami și au fost arestați de autorități de serviciile americane, mi se pare cel puțin interesant. De-aia. Hai să vedem, că n-ar fi prima oară când sunt arestați, n-ar fi prima oară când se întâmplă astfel de lucruri. Stai să vedem unde se ajunge și care este deznodământul. Eu pariez că britanicii au oferit ceva la schimb americanilor și probabil cum era ocupat cu Cupa Mondială, Donald Trump nu a putut să-i răspundă lui Barron pe Signal, Daddy,
they are taking my friends. Asta zic, să nu cumva să ne trezim cu vreun tweet ceva mai târziu, zilele astea de la însuși Donald Trump în legătură cu acest subiect. Dar da, hai să trecem totuși la lucruri serioase. Am început așa pe light cât să ne dregem vocile, cât să ne acomodăm un pic cu această ediție de Follow the Money, dar sunt lucruri serioase pe care vreau să le discutăm, pentru că spuneam și mai devreme, de 4 ori pe an ne întrebăm cu toții dacă se sparge bula AI. Și la ce mă refer aici? E bine, e clar că la sezonul de earnings, la sezonul încasărilor, când practic trebuie să vină o chitanță cu ceea ce s-a întâmplat în ultimele 3 luni, cu cât de mult au mai investit cele mai mari companii din tot acest sector care cuprinde inteligența artificială, fie că vorbim doar de zona de tech, fie că vorbim de hardware și așa mai departe, versus ce încasări au avut, mai ales prin prisma inteligenței artificiale. Și suntem în plin sezon de earnings. A început așa ușor încă de săptămânile precedente, dar din această săptămână începe practic show-ul. Începem să vedem câteva date interesante de la cele mai mari companii din această zonă. Și uite, dacă ne uităm noi acum pe earnings în această săptămână, câteva dintre companiile care cu siguranță sunt în văzul tuturor sau în atenția tuturor, ar fi în primul rând Google, care urmează să raporteze în ziua de miercuri. Google, una dintre cele mai mari companii din lume, capitalizare de peste 4 trilioane de dolari. Știm cum funcționează lucrurile și toată lumea se așteaptă să vadă cam unde este Google în momentul de față, mai ales că dacă în urmă cu un an de zile Gemini în benchmark-uri era cam cel mai hot dintre modele, în momentul de față a rămas un pic în urmă, a rămas așa puțin lasă de așteptat. Pe de altă parte, tot Google a venit astăzi și a spus că lucrează la un nou chip pentru a eficientiza Gemini, mai ales pentru răspunsurile simple și rapide. Nu sunt foarte multe detalii încă despre acest produs, dar ne-au spus că urmează să vină. Și e un anunț care vine cu 2 zile înainte de earnings. De obicei ne poate da un semnal acest lucru când vii cu un astfel de anunț să încerci să mai dregi lucrurile. Dar vom afla cum arată situația în ziua de miercuri, la finalul zilei de miercuri, când raportează Google. În afară de Google, raportează și Tesla și aici este un subiect foarte interesant. Stai o secundă. Știu că am început mai târziu din cauza mea, dar lasă-mă să completez ceva la Google. Foarte scurt. Eu cred că pe termen lung Google nu are cum să piardă. Veniturile lor au crescut din AI pentru că l-au băgat în toate pachetele de workspace. Companiile cumpără. Flash-ul 3.5 Flash merge bine. Nu este extraordinar, dar Nano Banana livrează de asemenea foarte bine. Iar Pro-ul care stă să vină se pare că este extrem de puternic. Problema care este că în momentul ăsta Google face foarte mulți bani, vânzând inclusiv capacitatea de procesare la Anthropic sunt rentabili, dar cum sunt ei profitabili, la rândul lor, nu știu dacă știi, cumpără procesare de 1 miliard pe lună, aproximativ grosomodo, de la SpaceX și de încă 1 miliard, din câte știu eu, de la Google. Deci TPU-urile Tensor de la Google chiar fac o treabă foarte bună și sunt extrem de eficiente. Deci, pe termen lung, în bătălia tokeniilor, eficiența o să bată. 3.5 Flash este eficient. Eu cred că Google, dacă eu aș fi în locul lor și m-aș uita la toată scena, aș putea să-i las pe cei de la Anthropic să-și mai flexeze puțin gleznele, ca să zic așa, câtă vreme îmi pun capacitatea de procesare în ordine, pentru că dacă ei vin cu un Pro care va necesita de 5 ori mai multă procesare decât Flash-ul, de unde o scot? Că n-au de unde. Da, e clar că Google e bine poziționat și, așa cum spui și tu, pe termen lung e foarte greu să-ți imaginezi că Google poate să iasă cumva pierzător din tot ce se întâmplă aici. Doar că întrebarea pe care ne-o punem în fața acestor rapoarte de încasări e dacă reușește să se ridice la așteptările pe care le au analiștii. Vorbeam noi în urmă cu 1 sau 2 ediții de faptul că suntem într-un boom al așteptărilor, în primul rând, pentru fiecare sezon de earnings. Așteptările analiștilor sunt din ce în ce mai mari. Vedem, de exemplu, la Google în momentul de față, pentru acest trimestru, așteptări de revenue de peste 117 miliarde de dolari și un earnings per share de undeva la 2,88. Mult mai mare decât s-a întâmplat în trimestrul precedent și de văzut dacă reușesc cele mai mari companii din AI și de această dată să surprindă și să vină și să bată aceste estimate. La Tesla e întrebarea și se pune destul de interesant problema, având în vedere că știm Tesla este doar o parte a problemei, când vorbim de Tesla, de ecosistemul Elon Musk. Vedem SpaceX că în momentul de față practic e pe drumul pe care ne așteptam cu toții să fie până la momentul la care noi înregistrăm. SpaceX se tranzacționează undeva la $120 per acțiune și o să vedem într-o știre pe care o să prezentăm imediat faptul că sunt într-un punct în care o bună parte din acțiunile lor sunt deja shortate, undeva la 25% din float-ul lor este deja shortat în momentul de față.
ar putea să creeze un short squeeze la un moment dat, dar din nou, pentru SpaceX oricum nu o să avem un raport foarte interesant în momentul în care vor veni cu el, pentru că abia are o lună și jumătate de când este o companie publică. Nu știu dacă sunt obligat să vină direct din acest trimestru cu raportările, n-am apucat să mă interesez de acest lucru, dar o să vedem cum arată Tesla. Hai să zic 2 vorbe de Tesla atunci, foarte scurt, da? Nu te deraiez mult. Pe primele 3 luni, de fapt nu, pe ultimele 3 luni, aprilie, mai, iunie, au avut vânzări foarte bune în România. Spre exemplu, cifrele nu sunt oficiale la ei, eu le obțin pe surse. Nu există comunicare oficială și raportări, ei nu fac parte din asociații, APIA, Carom, chestiile astea. Dar din câte înțeleg, ritmul de vânzare este undeva la vreo 20 de mașini pe zi și o listă de așteptare pentru o lună. Iar Tesla la momentul acesta vinde de duduie la București pentru că avem Rabla. Din păcate însă vor trebui să facă eforturi speciale ca să poată să livreze toate comenzile care s-au făcut, pentru că dacă nu livrează în 60 de zile, oamenii nu primesc tichetul de la Rabla, nu primesc reducerea de Rabla, conform legii. Problema care este? România nu este, adică ei în California nu au prins Rabla californiană și nu mai sunt multe țări care dau la toată lumea. Noi am făcut chestia asta pentru că riscam să intrăm în conflict comercial inclusiv cu chinezii. Deci Tesla este să zicem așa, un beneficiar secundar al faptului că fiind pe piața europeană trebuie să oferi liber acces celor de pe piețele cărora vrei să te duci și tu. Și atunci nu știu dacă sunt într-o poziție foarte bună. Sincer, dacă aș fi a shorting man, dacă aș fi genul, aș pune și eu short pe Tesla. Pentru că nu cred că vor face recorduri. În România vând bine, dar nu au mățe așa de șmechere de vânzare, astfel încât să vândă la toată lumea. Da, uite cine s-a băgat în cadru. Hai să vină și ea un pic. Da. Ce măță! Vom afla, deci, cum a reușit Tesla în acest trimestru să se prezinte, în același timp în care, la finalul săptămânii, o să vorbim despre ceea ce a reușit Intel. Și aici e, de fapt, aș spune eu, subiectul care ne interesează cel mai mult în legătură cu toată treaba asta cu zona de AI, pentru că am avut un boom extraordinar de mare pe tot ceea ce înseamnă producători de hardware pentru data centere și pentru companiile astea. Am avut companii care au făcut în ultima perioadă valuri, cum ar fi SanDisk, cum ar fi SK Hynix, cum ar fi inclusiv Intel sau altele care au mers foarte bine și una dintre ele este AMD. Și compania chinezească AMD, da, uite de exemplu, sau CXMT, despre care inclusiv Apple a cerut la guvernul american o derogare prin care să poată să folosească chipurile acestora. Stați puțin să luăm intrusul. CXMT care în momentul de față caută o listare pe bursa din China, de unde vrea să strângă, spune Financial Times, undeva la 10 miliarde de dolari prin cel mai mare IPO din interiorul Chinei din 2010 și până acum. Și e interesant pentru că tot auzim astfel de maxime, tot citim astfel de headline-uri în ultima perioadă, cele mai mari IPO-uri. Am avut cel mai mare IPO din Coreea, am avut cel mai mare IPO din Statele Unite și din lume, evident SpaceX. Vedem în momentul de față cum CXMT caută să fie cel mai mare IPO din zona Chinei și în general vorbim de un moment în care cred că deja fără doar și poate nu se mai poate pune problema că nu există teritoriu de bulă, da? Când vorbim despre tot ce înseamnă zona inteligenței artificiale. Dar acum pe partea de hardware e interesant pentru că, uite, am avut Micron, de exemplu, la fel tot în zona asta de hardware, care a intrat împreună cu celelalte companii de la undeva la jumătatea lui în iunie, a intrat așa într-o corecție destul de importantă și ne punem întrebarea dacă este doar o corecție de moment sau cumva începem să ne apropiem de punctul în care nu mai dă casa cu masa, nu mai dă revenue-ul acestor companii față de investițiile pe care le-au tot făcut și pe care le tot anunță, pentru că vorbim de sute de miliarde de dolari în data centere pe tot mapamondul care ar urma să vină din urma acestor investiții și revenue-ul încă nu se arată sau se arată așa pe la colțuri. În cazul chinezilor, observația este foarte simplă și, în primul rând, 2 lucruri de detalii. Mi-a povestit, spre exemplu, Radu Neagu, că existau mulți producători de BIOS, de plăci de bază, care nu permiteau accesul acestui producător, spre exemplu, sau altor producători chinezi. Din cauza lipsei de RAM, sunt oameni care au apucat să-și facă RAM inclusiv acasă în garaj. Acum se pare că mai nou CXMT nu este doar acceptabil, ci este și dezirabil, pentru că pur și simplu ceilalți sunt mult prea scumpi. Pentru cei care
nu s-au uitat în ultima vreme la prețurile la RAM, sper să nu aveți nevoie nu vă crape vreun sistem sau să nu aveți nevoie de un upgrade. Eu m-am șocat când am lucrat la un mini-sistem că trebuia să dau peste 100 de euro pentru 32 de giga de memorie RAM veche, SH. Dând asta deoparte, văd un efect, și asta îmi place cel mai mult în capitalism, în economia globală, faptul că atunci când ceva devine foarte scump, altcineva va încerca să livreze marfa aia la un preț mai bun. Este esența capitalismului. Și în cazul acesta, iată că se justifică cel mai probabil niște investiții în capacități de producție la companii care până mai ieri nu puteau să emită pretenții în fața SK Hynix sau cine știe ce alți mari producători de chipuri de memorie pe această piață destul de bine consolidată, controlată de o mână de rubedeni, apropo de prin Taiwan. Așa că știi că e o poveste întreagă cu aceste carteluri ale memoriei RAM, care au mai fost amendate în trecut. Inclusiv cei de la Samsung au mai fost amendați pentru faptul că încercau să fixeze prețurile. Deci mă bucură orice jucător nou care vine, indiferent cum se numește, pentru că este nesimțit nivelul la care a ajuns memoria RAM. Da. E interesant că suntem într-un punct în care există o bătălie între cât de repede pot să eficientizeze companiile care fidează aceste LLM-uri și care produc aceste large language models, în același timp în care companiile de hardware încearcă să vină cu diferite chipuri și memorii care să reușească să fie mai eficiente pentru mai puțin bani. Suntem într-un punct în care e greu de înțeles dacă ajungem până la urmă undeva unde datele și cifrele nu mai pot să dea randament, nu mai ajungem în punctul respectiv, sau dacă până la urmă lucrurile se vor calma de la sine, așa cum spui și tu, prin faptul că pe de o parte se eficientizează și atunci cifrele pe care le vedem în momentul de față în investiții vor ajunge să fie rezonabile. Pe de altă parte, la cât de repede se eficientizează, cum ne vom poziționa sau cum se poziționează companiile astea care anunță investiții de sute de miliarde în hardware care este pentru în momentul la care noi discutăm destul de bun să țină pasul cu ceea ce se întâmplă, dar pe de altă parte dezvoltarea AI ar putea să ne pună în anii viitori ca aceste miliarde investite să fie deja outdated pe partea de hardware? Cu siguranță. Și aici este problema și ai atins exact punctul cel mai sensibil al dezvoltării în această industrie, faptul că de foarte multe ori companiile astea vorbesc despre cicluri de investiții pe care trebuie să le facă acum pentru că vor fi rentabile, pentru că cererea este foarte mare și prețurile sunt sus. În realitate însă, după cum am văzut la Nvidia, apare o generație nouă la 6 luni de plăci și când îl auzi pe Jensen Huang spunând că dacă folosești plăcile competitorilor și dacă ți le-ar da gratis, tot o să-ți iasă mai scump pentru că consumă mult mai mult curent per token decât cele noi de la Nvidia. Deci acesta este un concept care îți dă de gândit. Adică faptul că vin generații din ce în ce mai noi și mai eficiente ne arată clar o direcție în care ritmul este atât de rapid încât nu ai cum să amortizezi. În momentul ăsta industria nu este amortizată din utilizarea efectivă și aici este riscul real de bulă. Faptul că inteligența artificială avansează este o certitudine, că ne-o dorim mulți dintre noi, e adevărat, că noi încă masă critică suntem probabil 5% care o folosim activ, iarăși poate fi adevărat, dar chiar și ăștia 5% care suntem în momentul ăsta forțăm o industrie prea tânără care nu are capacitatea de a livra pentru toată lumea. Deci aici e potențialul de creștere. Potențialul de creștere există, mai putem să multiplicăm piața asta de vreo 20 de ori ca volum, nu neapărat ca valoare. Pentru că din punct de vedere al valorii, pe măsură ce vei crește și vei depăși acești early adopters, o să înceapă să vină CXMT-ul AI-ului, știi? Pentru că auzi vonuri despre DeepSeek V4 și numai mâine, nu-i poi mâine și piața bursa de la New York o să strănute bine de tot și probabil că planeta riscă să răcească puțin după ce o să auzim de ceea ce este în stare să facă DeepSeek V4. Urmăresc pe oameni care spun că ar fi văzut o demonstrație de DeepSeek V4 și arată performanță de dincolo de frontieră, inclusiv Fable părea bătut, Fable care e de nivel Mythos, da? Considerăm că Mythos este maxim, bătut de Kimi. E bine, nu chiar pe toate scenariile, acel Kimi K3 pe extra high, cu swarm of agents, care muncește, să zicem așa, cu o armată sub el. Ăla este într-adevăr capabil la o fracție din prețul de la Anthropic să livreze chestii foarte interesante. Nu știu dacă ai văzut, un sistem de operare, o clonă de macOS făcută pur și simplu de Kimi. Ai văzut chestia aia? Da. Există un set pe care poți să te joci cu o clonă de macOS făcută de cineva, pur și simplu în vibe coding.
Am E văzut o bine, grămadă dacă DeepSeek de V4 vine cu implementări. așa ceva și zice copiază în Google sau copiază în Instagram și o face așa, în momentul acela eu cred că Anthropic va strănuta. E interesant și punctul ăsta de discuție, pentru că, da, pe de o parte vedem că în doar cât a trecut, 5-6 săptămâni de când au lansat Fable, au reușit să vină cu acest Chimica 3 care pe anumite benchmark-uri îl depășește, într-un mod open source în primul rând și care poate fi rulat local fără niciun fel de problemă, în același timp în care o face și mult mai eficient, adică este atât de rapidă toată această cursă în zona de inteligență artificială încât nici măcar, uite, când vii cu un model precum Mythos sau ăsta cenzurat, așa să-i spunem, Fable, nu poate să rămână on top pentru foarte mult timp, pentru că deja în câteva săptămâni, vorbim doar de săptămâni, vine un alt model care este cel puțin la fel de capabil, dar mult mai ieftin, într-o situație în care, ne spunea și Radu Georgescu în urmă cu câteva ediții, în continuare tokenii sunt subvenționați, adică suntem în continuare într-un punct în care toată această zonă de inteligență artificială este subvenționată și cu toate astea nu știm cât vor reuși companiile americane, acestea evaluate la trilioane și trilioane de dolari, să țină pasul cu, uite, alți competitori care reușesc în doar câteva săptămâni să vină cu performanță similară. Uite, eram curios fix în timpul live-ului, că eu sunt utilizator activ de Anthropic, s-a întâmplat ceva. S-a dat share la o pagină. Hai să le arătăm un pic oamenilor cum arată în seara asta, spre exemplu, Claude AI. Dacă intri pe aplicație și ai abonament Pro, Max sau Enterprise, vei vedea un astfel de mesaj care îți spune sunet de Hai că tobe, dacă îmi zici și unde mi l-ai dat, că nu văd aici unde mi pe l-ai dat. present screen, în chestia asta. Mi-ai dat share la screen, ok, stai un pic. I wasn't expecting that. Ok. Te-am luat prin sorpresa, cum am auzit că se mai zice. Am crezut că îmi dai link-ul, da. Dar ar trebui să Am fie pus să dau ok. link-ul, că se vede la mine în contul Gata. meu. Cu care Uite asta puteți să vedeți exact cum arată. Uite, exact așa arată interfața în contul meu la ora asta. Bine, interfața web. Și de ce zice acolo? Fable now is now a standard part of your Max plan. Deci poți să folosești până la jumătate din utilizarea săptămânală pe Fable 5 și dacă atingi limita, poți să adaugi usage credits. E bine, când te uiți la chestia asta, zici, ok, jumătate, dar parcă îl scoteați. Parcă Fable urma să fie accesibil doar cu usage credits. Inițial trebuia să fie disponibil până pe 12, s-a mutat pe 15, pe 17 și astăzi suntem în 20 iulie și dintr-o dată Fable 5 nu mai este atât de prețios încât să fie tratat ca un produs extra special și taxat la bucată, la kilogram, a fost băgat în abonament. Lucru care ne arată clar că Anthropic nu are chiar toată strălucirea pe care ne-a promis că o are. Și asta în 5 săptămâni, din nou. Cred că ăsta este punctul cel mai important pe care trebuie să-l facem. Au trecut doar 5-6 săptămâni de când Mythos era cel mai puternic AI creat vreodată și care va fi depășit cu greu. Ei bine, uite că suntem aici o lună și jumătate mai târziu și cine știe unde vom fi la finalul anului în acest ritm. E o creștere exponențială de fiecare dată și pe de altă parte vorbim de faptul că într-adevăr nu cunoaștem sau nu putem să aproximăm măcar cam cât de rapid vom ajunge în punctul ăla critic, în punctul 0 în care casa cum asta, cifrele nu vor mai ieși cum trebuie și vom avea corecția până la urmă mai ales în piața americană. Uite, un lucru interesant, ce se întâmplă cu hedge fundurile în momentul de față în Statele Unite, sunt la un record în momentul de față pentru media a 8 săptămâni de vânzări. S-a ajuns undeva la peste 10% pentru sectorul de tehnologie din Statele Unite. Suntem într-un regim de profit taking început încă de la jumătatea lunii iunie, când cel puțin momentan am avut acel top local, spuneam, mai ales pe zona de hardware, și avem din ce în ce mai multă reticență cu fiecare sezon de earnings, avem din ce în ce mai multă reticență, mai ales din zona fondurilor, nu neapărat retail-ului, pentru că citisem o știre ceva mai devreme, retail-ul cumpără în momentul de față, inclusiv SpaceX, la o rată pe care nu s-a mai văzut de mult timp. De altfel, cum spuneam și ceva mai devreme, cam toate știrile pe care le citim din zona asta de inteligență artificială sunt pline de maxime, pline de astfel de cuvinte care vorbesc despre recorduri de fiecare dată, recorduri de investiții, recorduri de strângeri de fonduri, avem cele mai mari IPO-uri și un lucru pe care l-au în comun bulele de-a lungul, sau pe care l-au avut în comun bulele de-a lungul timpurilor, este faptul că companiile
la sau spre finalul acestor bule se înghesuie la listare, pentru că știu că lichiditatea nu este infinită și cu cât ajungi să fii mai repede acolo, cu cât ajungi la poartă mai repede, cu atât ai șansă să reușești să strângi cash-ul din piață. Dacă SpaceX a reușit să strângă per total peste 100 de miliarde de dolari, alte companii, uite, SK Hynix, ca tot vorbeam de ei mai devreme, a reușit să strângă 26 de miliarde de dolari doar pe niște ADR-uri pe care le-a listat pe piața americană, ea fiind o companie coreeană. Și atunci te face să te întrebi într-adevăr cam care va fi momentul, dar e greu de făcut timing și lucrul ăsta ne confirmă și faptul că, de exemplu, în ultimii ani de zile s-a ajuns la recorduri în ceea ce privește, stai, unde era această știre? Așa, în ceea ce privește shortarea, că vă spuneam mai devreme de SpaceX că este foarte shortat în momentul de față, cifrele pe care le raportează Financial Times, de exemplu, în această știre, vorbesc de undeva la 30% din cele 640 de milioane de share-uri pe care le are SpaceX în momentul de față în piață au fost împrumutate ca să fie vândute între tranzacții de tip short. Asta este absolut imens pentru ceea ce modul în care de obicei se operează în piețele de capital tradiționale, în creștere cu 10% doar în ultimele 10 zile. Și lucrul acesta putem să-l vedem de altfel și pe graficul SpaceX, despre care vă spuneam și ceva mai devreme, că nu arată tocmai bine, dar arată cumva în așteptări, adică nu cred că avea nimeni o așteptare ca o companie lansată direct la 2 trilioane de dolari cu un revenue nu foarte capabil să arate diferit după câteva săptămâni de la listare, în momentul în care are și o strategie de unlocks pentru aceste acțiuni asemănătoare cu ceea ce am văzut în cripto în ultimii ani de zile. SpaceX se tranzacționează în momentul de față la 123 de dolari per acțiune, destul de mult sub prețul de listare, care a fost undeva la 149 și în momentul de față chiar și sub prețul de IPO, după ce a pus maximul ăla la un moment dat aici la 228 de dolari per acțiune, lucru care de altfel îl face și pe Elon Musk să nu mai fie trilionar deja de ceva timp. Elon Musk are acum o valoare estimată de Forbes undeva la 782 de miliarde de dolari. Asta ca să mai înțelegem și cum funcționează aceste averi pe care le tot citim la fel prin headline-uri. Este avere ilichidă, este avere care nu poate fi lichidată în bani cash la aceste valori. Da? Deci vorbim de averi ipotetice, cum ar fi unrealized gains, să spunem noi. Dar da, suntem în punctul ăsta în care nu știm cât de mult va mai dura. Trebuie să trecem prin aceste următoare câteva săptămâni ca să aflăm cum au reușit companiile mari din sectorul de inteligență artificială să treacă prin al doilea trimestru din 2026, al doilea trimestru care a fost marcat în același timp și de creșteri de costuri pe sectorul energetic, fie că vorbim de ceea ce s-a întâmplat mai ales pe zona de petrol din cauza conflictului din Orientul Mijlociu, fie că vorbim de toată starea asta de incertitudine care până la urmă, sub o formă sau alta, nu în mod direct, dar afectează inclusiv aceste companii de tehnologie și din sectorul de inteligență artificială. Așa că întrebarea se pune și revine de fiecare dată până când inevitabil bula asta se va sparge, dar răspunsul este că nu știe nimeni până în momentul în care se va fi întâmplat deja. Dar nu știu cât de mult contează, Andrei. Nu știu cât de mult contează. Tu crezi că contează când se sparge bula asta? Este inevitabil ca bula de început să se spargă și de pe urma ei apoi să adunăm cioburile din bula asta de sticlă, din ce-o fi ea, și să construim ceva care va fi cu adevărat valoros. Lecția asta o știu și cei care participă acum la jocul ăsta. Sunt convins că Elon Musk nu se simțea trilionar la listare. E clar că a știut să joace foarte bine jocul ăsta al listării, era clar că țintea să intre în index, a intrat în index, fondurile acum sunt obligate să cumpere SpaceX, că vor, că nu vor. Deci banii încep să intre. A jucat-o la maxima posibil, a jucat-o excepțional de bine, a jucat-o perfectă, deci a jucat-o la, nu știu, Yamal combinat cu Messi, dacă vrei, toată listarea asta. Nu ai ce să-i reproșezi din punct de vedere al șmecheriei. Acum, că nu este suficient de multă valoare în SpaceX, am spus-o și am spus-o și tu, am spus-o și eu, am spus că valoarea de listare este exagerată, este un multiplu de venituri mult prea mare. Chiar dacă SpaceX între timp, înghițind și XAI și X și toate lucrurile astea, ar avea niște venituri de, nu știu, 1 miliard, 2 miliarde pe lună, ar la 2 miliarde pe lună dacă nu greșesc, în principal vânzând procesare la băieții de la Google și de la Anthropic, nu din lansările de rachete. Acolo este foarte long shot. Adică
Au avut acum niște lansări pentru sateliții noi care au o tonă jumate, 2. Nu știu dacă ai văzut ultima generație de sateliți Starlink. Foarte interesant și o să ducă throughput-ul la 100 de terabiți. Mafren, da, ok, nice. O tonă jumate, bucata. Deci ai nevoie de Starship și trebuie să zboare mult ca să oferi serviciu de internet la nivel planetar, astfel încât să zici că măcar pentru un serviciu de internet planetar compania asta să valoreze niște sute de miliarde. Da. În momentul ăsta valorează mult mai mult de sute de miliarde, exact. Încă este peste pragul ăla de $1 trilion. Și ca să concluzionăm această poveste în legătură cu bula AI, trebuie să readucem aminte și faptul că piața poate să fie irațională mult mai mult decât pot investitorii și traderii să fie solvent. Și unul din lucrurile pe care putem să le remarcăm din știrea asta de la Bloomberg, care ne spune de altfel că suntem la nivelul de record de shortare, atât pe S&P 500, dar și pe companiile care alcătuiesc Russell 3000, trebuie să reamintim de momente în care, chiar dacă știm cu toții că trăim sau că vedem că în momentul de față aceasta este o bulă, încercarea de a prinde shortul, probabil după ce s-a popularizat extrem de mult The Big Short cu Michael Burry și povestea lui Michael Burry, face de foarte multe ori sau a făcut de foarte multe ori mai mult rău investitorilor care încearcă să facă acest timing unui astfel de moment, care poate ține mult mai mult decât ne imaginăm noi. Și atunci, chiar dacă se sparge sau nu se sparge, aș zice eu că e mult mai safe să nu încerci să prinzi, să shortezi topul, decât să te arunci de fiecare dată când pare că lucrurile încep să tremure. Așa, de exemplu, și pe S&P, în momentul de față, te poți uita și cu ochiul liber vezi că începe să dea din nou semne de oboseală, așa cum a făcut-o și la începutul acestui an, așa cum a făcut-o și în alte momente, dar pe de altă parte vedem că a avut momente în care a reacționat extraordinar de agresiv și cum s-a întâmplat, de exemplu, în momentul în care Trump a anunțat pentru prima oară în aprilie faptul că vine acel prim ceasefire, care n-a ținut nici măcar 2 săptămâni. Cu toate astea, S&P a trecut rapid peste fostele praguri de all-time high și s-a dus mult peste. Și atunci, din nou, așa ca o reamintire, e foarte greu să faci timing într-o astfel de bulă, să încerci să fie eroul care shortează și pleacă cu ele din vârf. Total de acord. Nimic de adăugat aici, îți dau perfectă dreptate. Putem doar să ne uităm de pe margine și cine are curaj să-și riște banii poate să încerce. Ca să citez într-unul dintre comentariile bune din seara asta, îi salutăm încă o dată, apropo, pe oamenii de pe chat și pe cei care sunt membri sau aleg să devină membri, apropo, în seara asta. Zicea, uite, foarte bine, Hurce, cred că Hurce. Să pariezi împotriva lui Elon e nebunie, ei fac bani din mașini și bagă în roboți, ai baterii fotovoltaice. Total de acord, să pariezi împotriva lui e nebunie, dar te-aș contrazice la partea a doua, ei nu fac bani neapărat suficient de mulți din mașini ca să bage în roboți, ai baterii fotovoltaice. Am văzut în ultimele 2 săptămâni cum au trecut la demolarea liniei de asamblare de Model S, Model X, care oficial nu se mai produc. Deci tu gândește doar la chestia asta, că Tesla în momentul ăsta are mult mai multe modele pe care le-a lansat decât are pe piață, de un factor de 2, de 2-3x, ceva de genul ăsta. Deci mai sunt în vânzare oficial doar Cybertruck, Model 3 și Model Y. Acel robotaxi Cybercab-ul au început niște livrări, dar încă nu rulează. Se face robotaxi cu Model Y. Model S, Model X nu mai sunt. Tesla la Roadster, oamenii au plătit și încă mai așteaptă și au început să-și ceară banii înapoi, mulți dintre ei. Adică și la mașini aș putea nu vreau să mă pornesc foarte tare, dar Tesla a învățat să facă mașini foarte eficient și mă uit la toată competiția care au ajuns să-i depășească din punct de vedere al chimiei bateriei, dacă vrei, al arhitecturii bateriei. În afară de Cybertruck, care nu se vinde în Europa, Model 3 și Model Y au doar baterii pe 400 de volți, ca să vă faceți o idee, care e tehnologia legacy. Mașinile noi au pe 800 de volți și se încarcă foarte repede. Tesla se încarcă foarte lent. Dacă ți-aduce aminte când arătau recordurile de încărcare de la Tesla nu mai are cum să arate niciun record, nu are cu cine să mai bate, e bătută de toată lumea la viteza de încărcare. Nu e bătută însă la valoarea pe care o livrează mașinile alea. Deci
au făcut mașinile alea foarte eficient. Au ajuns să facă, există în momentul ăsta o Tesla care face 500 plus kilometri și are 1700 de kilograme. Sunt curios cine se prinde care mașină și să-mi spună la comentarii. 500 de Da, kilometri și asta, reali, că pot să facă și mai mult. asta e unul dintre momentele în care ne aducem aminte de faptul că Elon Musk este extrem de bun la a vinde vise. Pentru că tu ai dat deja câteva exemple de vise pe care le-a vândut investitorilor și care nici până în momentul de față nu au devenit realitate și ne aduce aminte cineva și în comentarii de faptul că SpaceX vorbește foarte mult sau Elon Musk vorbește foarte mult în legătură cu SpaceX de data centre spațiale, care într-adevăr ar putea să aibă anumite beneficii și pe termen lung să fie viitorul. Dar din nou, vorbim despre încă un vis așa umed al lui Elon Musk care nu știu cât de aproape este de realitate. Cum spuneai și tu, nici măcar Roadster-ul ăla n-a ajuns în mâinile oamenilor care au plătit avansuri deja în 2018, dacă nu mă înșel. Sunt aproape 10 ani de zile de când trebuia să apară Roadster-ul sau de când Roadster-ul ăla a plecat spre Marte și noi ar fi trebuit deja să mergem spre Marte de undeva din 2024, din ceea ce spunea el prin 2015. Și atunci, din nou, trebuie să avem puțină răbdare. Sau poate să avem inside information și uite că ajungem și la știrea de care vorbeai tu ceva mai devreme, pentru că dacă vrei totuși să faci timing la market, ai putea să-ți iei API-ul de la Trump Media pentru Truth Social, George. Și în cazul în care plătești celor de la Truth Social pentru API $100,000 pe lună, o sumă modică, ai putea să ai acces la milisecundă la postările președintelui Donald Trump. Băi, și mi se pare că suntem din nou în punctul în care nu se mai ascunde nimeni. E pe față totul în momentul de față, nu ne mai ascundem că ăsta este market manipulation, nu ne mai ascundem că postează de foarte multe ori fără legătură cu realitatea ca să miște piețele și acum ai și tu acces dacă plătești un abonament către una dintre companiile sale. Și acum n-am salvat eu postarea, dar exista o postare care mi-a plăcut zilele trecute cu lista de grifturi ale președintelui american doar din ultimii ani de zile și o să ne aducem aminte de câteva așa rapid. Îți aduce aminte când am vorbit despre telefonul Trump, acea copie de acea chinezărie branduită, white label chinezesc, branduit cu Trump e taiwanez. E o HTC. Ok, taiwanez, ok, și poleit în aur, care nici nu știu dacă a ajuns până în momentul de față să fie vândut, dar o pocnitoare de telefon, evident, și grifturile din cripto pe care le cunoaștem cu toții, vânzare de mărci și de cine private și de acces la evenimente și de mai știu eu ce. Deci, efectiv, este întruchiparea expresiei max extraction Donald Trump. Probabil că asta și-a propus în al doilea său mandat și ultimul, cel mai probabil, să reușească să îi meargă mai bine în business decât i-a mers oricând înainte. Și îi merge. Doar din cripto, din declarația lui, aflăm că a făcut peste 1,4 miliarde de dolari în anul 2025, doar el, pe numele său, da, apoi ceilalți membri ai familiei. Și atunci suntem în punctul ăsta, da, în care Truth Social sau Trump Media, practic compania din spatele Truth Social, vinde API-ul către firmele care vor să facă high frequency trading și vor să aibă acces la informația asta puțin după tot clanul din jurul lui Donald Trump. Și nu se mai feresc, exact cum ai spus tu. Pentru că vor să plece de la Casa Albă nu cu mărunțiși, ci cu peste 25 de miliarde. Era parcă declarația unuia dintre fiii lui Donald Trump. Nu se vor mulțumi cu mai puțin de 25 de miliarde mandatul ăsta. Da, bun. Hai că dacă tot am vorbit despre problemele pe care le cauzează sau care se întâmplă în jurul lui Donald Trump, să trecem repede și prin ultimele update-uri din Ormuz. Cam așa arată harta în momentul de față. Evident că sunteți la curent cu faptul că e blocată din nou strâmtoarea. Foarte puține nave care reușesc să tranziteze în ultimele zile strâmtoarea Ormuz. Fie că o parte dintre ele au încercat pe partea asta sudică, unde în teorie a spus Donald Trump că sunt protejate de armata americană și că ar trebui să poată să facă acest lucru fără niciun fel de problemă. După ce a renunțat la taxa aia de cămătărie de 20%, în schimbul, spunea el, investițiilor care ar trebui să vină din zona Golfului, de la partenerii din această zonă. Cu toate astea, strâmtoarea Ormuz nu este nici pe departe deschisă, se află din nou cam la nivelurile pe care le vedeam în urmă cu câteva săptămâni de zile și asta pentru că, într-adevăr, în ultimele zile cred că au fost mai multe petroliere și mai multe nave scufundate decât în toate cele
primele 4 luni de până acum ale conflictului, în același timp în care americanii sunt în a 8-a zi, dacă nu mă înșel, consecutivă de strike-uri în Iran. Se întâmplă deja frecvent și cam la aceleași ore, au atacat multe zone din Iran. Se vorbește despre posibilitatea ca până la urmă să vedem o escaladare, deși dacă ar fi să facem așa sau să fac o predicție în urma a ceea ce modului în care am văzut că operează Donald Trump, cred că ne apropiem mai degrabă de încă un ceasefire, de încă un anunț de încetare a focului, cel puțin temporar. Și asta în condițiile în care nu știm cât petrol este în rezervele europene. Cam asta e discuția, de fapt, unul dintre punctele interesante ale discuției, faptul că în momentul de față, dacă ne aducem noi aminte, undeva în luna martie, o alianță a statelor cu rezerve de petrol spunea că vor pune în piață undeva la 400 de milioane de barili de petrol, care până în momentul de față, din ceea ce se raportează prin presa financiară, ar fi ajuns undeva la peste 80% eliberată deja as we speak, așa că ar mai fi doar undeva la 20%. Statele Unite sunt în momentul de față la cel mai low punct, la cel mai jos punct istoric din punct de vedere al rezervelor de crude oil, de petrol nerafinat, în același timp în care vedem o discrepanță din ce în ce mai mare între prețul petrolului rafinat și nerafinat, între crud și rafinat. Vedem, de exemplu, că dacă ne uităm pe grafice în ceea ce înseamnă prețul pentru diesel în momentul de față, este la o cotație la care crudul se afla în urmă cu câteva săptămâni când un baril de petrol se vindea peste $100. Și atunci tot ceea ce se întâmplă în momentul de față, fie că vorbim de Orientul Mijlociu, fie că vorbim de conflictul din Ucraina, care pune și mai multă presiune, pentru că știm că ucrainienii lovesc în ultima perioadă foarte multe rafinării din interiorul Rusiei, care evident adaugă presiune pe toată această piață, ne pune într-un punct în care s-ar putea ca lucrurile să se întâmple brusc, dacă nu cumva se rezolvă mai devreme decât mai târziu, pentru că, cum spuneam, nu mai sunt rezerve sau încep să fie din ce în ce mai puține rezerve. Toate statele au folosit acest buffer în ultimele luni de zile pentru a calma piețele, în același timp în care sunt atacuri și sunt zone de conflict în cele mai importante zone producătoare de petrol rafinat, de produse din petrol rafinat. Fie că vorbim de cherosen, de benzină, de diesel și așa mai departe. Și în același timp, uite că mai vine o știre din Orientul Mijlociu, care mi s-a părut interesantă și care a mișcat puțin piețele. Rebelii Houthi din Yemen au anunțat că vor să impună și ei o blocadă maritimă Arabiei Saudite în urma ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Și asta ar putea să fie un punct de context. Deci se încinge din ce în ce mai tare zona asta a Golfului, de unde în urmă cu câțiva ani de zile părea că am trecut de perioada în care era cea mai hot zonă, nu doar ca și temperatură, dar mai ales ca și conflict. În ultimii 2 ani de zile lucrurile au luat o raznă. Și nu se vor opri prea curând. Noi, Ayatollah Mojtaba Khamenei, chiar l-a luat la mișto pur și simplu pe Donald Trump și a spus că semnătura lui nu valorează nimic și că 3 militari, doar în ultimele zile, americani au murit, tocmai de aceea vedem atacuri noi împotriva iranienilor, care iau chestia asta nu doar foarte în serios, dar sunt pregătiți pentru un conflict de durată, lucru pe care l-au spus și l-au arătat de mai multe ori. Deci nu se va termina curând. Iranienii, cum să zic, e un self-fulfilling prophecy. De 40 de ani se pregătesc pentru ziua asta, care trebuia să vină înainte ca toți ayatollahii aia să plece la cele sfinte fără să-și fi văzut, nu știu, vocația împlinită, știi? Da, uite că tocmai a postat Donald Trump pe Truth Social și a spus că de fiecare dată când un soldat american moare în zona Golfului, iranienii vor plăti de multe ori peste. Deci ne putem aștepta ca după anunțurile care au venit în ultimele zile, apropo, care au confirmat faptul că CENTCOM a ascuns, Pentagonul a ascuns în ultimele luni de zile mai multe cazuri de soldați răniți. Asta am aflat, pentru că care sunt șansele să nu cumva să fie ascuns și cazuri de fatalități destul de mici, aș spune eu. Și pe de altă parte, parcă ne apropiem din nou așa cu pași grăbiți de punctul ăla în care data trecută Donald Trump ne-a spus că urmează să distrugă toată civilizația iraniană.
Dacă va ajunge din nou la un astfel de anunț fix înainte de ceasefire, eu zic că nu ar fi neapărat de un lucru care ar trebui să ne surprindă. Vorbeam, de exemplu, în Market Update săptămâna trecută de faptul că în momentul de față, dacă lăsăm știrile la o parte și ne uităm doar pe grafic, doar pe price action, pentru că știi că se spune că de multe ori piața știe înainte ce se întâmplă înainte să apară știrile, suntem într-un punct în care, din punct de vedere al prețului pentru barilul de petrol, ar trebui să vedem un bearish retest dacă avem o continuare pentru acest trend și suntem în sweet spot-ul pentru ceasefire, dacă vrei, dacă ar trebui să ne uităm doar așa pe posibile trade-uri. Suntem într-un punct de rezistență după suportul pe care l-a ținut în ultimele luni în această zonă, dar în același timp punem accent pe faptul că, spuneam, cu toate astea, dacă nu vine un astfel de anunț în următoarele 2-3 săptămâni, aș spune, s-ar putea ca situația să se încingă mult mai rapid de această dată, având în vedere cele pe care tocmai le-am spus. Faptul că s-au folosit rezervele, faptul că deja vedem probleme și din ce în ce mai multe rafinării care încep să reducă din producție. Nu știu cât de rapid ar mai putea să vină cu soluții guvernele internaționale pentru a aplana într-un fel sau altul situația din zona energetică. Da, nimic de adăugat aici, e business as usual în zona acolo și nu se va termina curând. Da. Hai că trecem peste zona Golfului atunci și mergem un pic la România, că iar am avut o săptămână plină de... Mai ții minte când vorbeam noi, apropo de Mitos, că tot am vorbit noi mai devreme despre Mitos, mai ții minte când vorbeam despre faptul că ne apropiem foarte cu pași rapizi de punctul în care un model de inteligență artificială poate să te pună cu adevărat în priză în legătură cu securitatea cibernetică, guvernamentală sau bancară? Ne întrebam dacă Mitos nu cumva poate să fie mult prea puternic pentru infrastructura pe care sunt clădite în momentul de față multe dintre tot ceea ce înseamnă infrastructura. Infrastructura actuală nu este pregătită nici măcar pentru Kimi K3. Sunt oameni care au folosit Kimi K3 care spun că, spre deosebire de GPT 5.6 sau Fable 5, Mitos, Kimi K3 nu are scrupule când încerce să spargă chestii. Ok? Până la Mitos mai avem. Sunt convins că acum vorbești de situația de la NCPI cu baza de date spartă. Am văzut niște declarații și din partea șefului de la DNSC care nu cred că spune totul și încearcă să minimalizeze impactul de acolo. Sunt umblă zvonuri cum că ANCPI ar fi pierdut mult mai mult din baza de date decât s-a declarat până acum. Hai să le explicăm că poate sunt oameni care nu sunt la curent. Spune-ne tu rapid, ca un rezumat așa. Aia intrăm un pic în detalii. Ok, deci practic pentru cei care nu sunt cumva la curent cu ceea ce s-a întâmplat în ultimele zile în minunata țară România, una dintre instituțiile din zona de real estate, din zona de imobiliare, adică ANCPI, adică Agenția Națională de Cadastru și Publicitate Imobiliară, a fost ținta unui atac cibernetic de către niște hackeri care au reușit să fure datele și care au reușit să fure bazele de date ale acestei agenții. Ce înseamnă practic aceste baze de date? Înseamnă datele tuturor oamenilor care într-un fel sau altul dețin proprietăți, au cumpărat sau au vândut proprietăți de-a lungul timpului în România. Pe lângă asta, care este miza în momentul de față, pentru că nu se putea să nu avem și o astfel de situație care te face să te întrebi dacă nu cumva suntem într-o piesă de Caragiale. În momentul de față, în România, TVA-ul pentru piața imobiliară este până la finalul acestei luni, în continuare de 9%, în anumite situații speciale, pentru cei care cumpără o locuință nouă pentru prima dată și alte câteva criterii. Sunt oameni care au contracte sau antecontracte semnate deja în momentul de față și care ar fi vrut să-și finalizeze, evident, tranzacția până la finalul lunii iulie pentru a beneficia de acest TVA de 9%. Doar că, odată ce s-a întâmplat această minune la ANCPI, evident că de atunci piața este cu totul și cu totul blocată, nu se mai pot înregistra niciun fel de contracte, nu mai pot fi trecute, practic, în registru și sunt slabe, spre foarte slabe, șansele ca acest lucru să se rezolve până la data de 31 iulie. Pe lângă asta, suntem într-o situație în care, nu uitați că nu avem un guvern cu putere deplină încă de la începutul lunii mai 2026. Iar pentru o derogare sau o prelungire a termenului de 31 iulie, se pare că ar fi nevoie de o ordonanță de urgență pe care actualul guvern nu o poate da sub forma actuală. Asta așa ca un rezumat. Și acum spune-ne tu, George. Hai să-l luăm pe rând.
Faptul că baza de date de la NCP este blocată și durează așa de mult, este clar că nu e un incident minor. Aparent, autoritățile negociază cu atacatorii, care, din câte înțeleg, se transformă în, după ce îți sparg baza de date, vin și spun cum să te ajut să nu mai plătești așa ceva după aia. Deci nu doar că îți vând baza de date criptată înapoi, ci spun, uite, îți spun ce am făcut dacă mă plătești și dacă vrei și baza de date. Deci se transformă în niște buni samariteni pe banii tăi. Nu știu cât de grav este incidentul ăsta, dar cred că ar trebui să avem o comisie parlamentară care să cheme toate persoanele de rang înalt implicate în chestia asta, să dea un raport în numele instituțiilor pe care le coordonează, ANCPI, DNSC, STS, inclusiv SRI, care se ocupă pe partea asta de cyber intelligence, de astfel de spețe. Toate cele 4 instituții, dacă ar fi chemate în fața unui parlament, că parlament avem, cu guvernul nu mai avem probleme, dar avem parlament și ar trebui să se creeze o comisie parlamentară care se cheme la raport pe cazul ăsta. Cum vedem în alte țări, unde se întâmplă o chestie nasoală, îi chem pe ea să dea explicații ca la tribunal, pentru că Parlamentul are această putere, acest drept. Și acum, faptul că nu o să se întâmple chestia asta, o să mai fac eu niște prieteni și o să spun o chestie. Să aduce aminte că am povestit aici că, la un moment dat, când a apărut Mythos, s-a creat Project Glasswing. Era proiectul prin care instituțiile de forță, anumite companii din zona de cyber și anumite companii din tech aveau acces la Mythos într-un program special de acces timpuriu pentru a putea să caute vulnerabilități. Din România, nu am toate informațiile, speculez că a fost Bitdefender, dar cel puțin o instituție de forță a statului român, cel puțin una, știu că a avut acces. Și știu din surse din interior. Acum, sursa mea mi-a spus că pe parcursul testelor cu Mythos au descoperit că, așa cum era de așteptat, majoritatea infrastructurii critice, serverele din instituțiile din România sunt Schweizer. Dar aia era în mai. Ce surpriză! Dar aia era în mai, Andrei. Cum a picat ANCPI? Dintr-o combinație de lăsare și de corupție. Pentru că toate aceste infrastructuri au fost făcute de firme de partid, de apartament, de obicei cu oameni foarte puțini și multe din ele duc înapoi la Sebastian Ghiță. Și pe lângă asta, mentenanța, George, pentru că vorbim și de faptul că majoritatea, chiar dacă, să zicem, în cel mai bun caz au fost realizate sub o formă bună în momentul în care au fost realizate, firmele care se ocupă cu mentenanța și cu securitatea acestor infrastructuri sunt la fel firme de casă. Și cloudul guvernamental, spre exemplu, contractul pentru cloudul guvernamental care ar trebui să ne ferească de astfel de probleme, cine a câștigat contractul ăla? Pe partea asta. Deci știm că avem aceste amenințări, da? Avem în țară câteva firme foarte puternice de IT și nu mă refer doar la Bitdefender. Ce firmă a câștigat contractul ăsta? Că dacă o cauți, are 7 angajați, din câte am înțeles. Ok? Și este a unui băiat. Și foarte mulți din oamenii ăștia, inclusiv la nivel de minister, până la cele mai înalte niveluri, sunt pur și simplu încolonați în niște instituții de forță pe criteriu de selecție fiind patriotismul. Dar un patriotism la orb, din categoria da șeful, facem cum a zis șeful și nu cred că este de ajuns. Nu este o probă a competenței patriotismul. Inteligența aplicată și competența tehnică ar să fie critică pe partea de siguranță cibernetică, pentru că ne pune în pericol pe toți. Ce se întâmplă în momentul ăsta ne pune în pericol pe toți. Faptul că s-a blocat un pic piața imobiliară, câteva zile, o săptămână, două, au mai pățit și alții. Problema este că noi suntem Schweizer peste tot. Și dacă rușii chiar ar vrea să ne facă una groasă, le-ar fi mai ușor ca niciodată, cu DeepSeek, următoarea versiune, sau cu Chimica 3, sau chiar cu Mythos, pentru că, ce să vezi, americanii și-au dat seama că de-aia a fost blocat Mythos, că era folosit de chinezi prin South Korea Telecom. Da, s-a vorbit despre faptul că datele oamenilor, toate datele din aceste baze de date au fost sau sunt deja în momentul de față în continuare la vânzare pe dark web. Sunt date importante. Nu știm cât din datele alea. Pentru că un lucru este clar, cu toții știm că s-au mai furat date de la Orange, s-au mai furat de la o grămadă de companii, de la EMAG, de la Same Day. Noi am vorbit în Curiosity de chestia asta,
când vorbești despre companii așa de mari, cum am vorbit noi despre aceste scurgeri, de foarte multe ori presa nu le va prelua pentru că au contracte de publicitate acolo. Nu este mai gură spartă așa, nu prea avem contracte multe de publicitate, mai deloc. Și atunci o să continuăm să zicem adevărul. Dar dacă îți aduci aminte, în cadrul programului SAFE a mai fost o instituție mare din România, o companie mare din România care nu are competențe pe inteligență artificială și care a câștigat un contract de 196 de milioane de euro. Ți-o aminte? Digi, nu? Digi? Digi, care este o companie care ce face? Transportă internet. Unde e competența ei pe cyber sau pe inteligență artificială ca să facă un LLM național? Este pur și simplu un sifon prin care banii trebuie să treacă, ca apoi să ajungă la cine trebuie cu cashback. De aceea vedem acest conflict la nivelul guvernului, de aceea nu avem guvern, pentru că nu se înțeleg cine să fie la cuțit, unde se feliază safe-ul și următorul exercițiu bugetar din fondurile europene. Dacă ți-aduci aminte, președintele României le-a spus partidelor într-unul din discursurile lui de acum vreo 2 săptămâni că partidele ar trebui să se gândească serios și să vină la masa negocierilor, pentru că se vor mai întâmpla multe până în 2028. Pardon. Ți-aduci aminte? Păi, asta vreau să zic, că asta ar fi întrebarea pe care ar trebui să ne o punem, pentru că să fim realiști. Nu e România cea mai coruptă țară din lume. Nu e nici cea mai puțin coruptă, dar nu e nici poate este undeva așa în spectrul ăsta undeva pe la jumătate, să zicem. Și cu toate astea e clar că infrastructura noastră în cele mai multe puncte este slabă spre foarte slabă și că astfel de modele în momentul de față vor găsi vulnerabilități unde acestea există. Pentru că poate până în momentul de față mergeai pe burtă pe ideea că nu o să stea nimeni să caute sau să reușească să găsească acul în carul cu fân. Pentru că cam așa se pot găsi breșe de securitate în momentul de față și poate că așa s-a întâmplat și la NCPI. În momentul în care un astfel de LLM, un astfel de model poate să caute și are tot computul să caute acul în carul cu fân, îl va găsi, spre deosebire de forța de muncă umană. Vârful acului. Și atunci, vârful acului, ok. Și atunci ne întrebăm ce se întâmplă în următorii ani din acest punct de vedere cu tot ceea ce s-a întâmplat la nivel global, pentru că sunt convins că nu suntem noi așa singurul caz de corupție unde s-au făcut infrastructuri digitale la mișto. Este foarte simplu și trebuie să fim realiști când spunem chestia asta. Trebuie să începem de la un diagnostic. Știm că nu avem cu ce, da? E clar lucrul ăsta? Nu avem cu ce. Ok, dacă nu avem cu ce, care e alternativa? Ne ducem să ne luăm ceea ce ne trebuie, punem în siguranță ceea ce nu putem păzi și construim sisteme noi de la zero care să fie pregătite pentru o lume în care chestiile astea nu vor fi mai puține. Noi avem deja o secțiune în Curiosity, acum 2 ani nu aveam AI. Da? În ultima perioadă avem mai multe AI decât avem lansări de tehnologie. La început erau așa o chestie exotică, câte o știre din când în când, acum sunt înainte de tehnologie. Mai nou avem, de câteva săptămâni, avem o secțiune de atacuri plictisitoare. Deci de hack-uri plictisitoare. Sunt hack-uri la infrastructură și la cod plictisitor. Am citit o știre în seara asta, spre exemplu, o cercetătoare a reușit să injecteze niște LLM-uri cu open weights, adică open source, adică la care poți să inspectezi weight-urile, cu niște comenzi care, dacă acel LLM, spre exemplu, întâlnea de la un utilizator care descărca pe calculatorul lui de pe, nu știu, Hugging Face, de pe Olama, de undeva, un astfel de LLM, să-i zicem, nu știu, Low Seek V7, ok? Și s-a apucat să facă, nu știu, bioengineering. Dacă ăla vedea cuvinte cheie gen genom, ADN, RNA, era preprogramat din weight-uri să caute un port de ieșire prin care să trimită un e-mail la o anumită adresă și a făcut acest proof of case cap și coadă. Este evident că în lumea în care intrăm trebuie să plecăm de la prezumția că nu ești Weitzer, e ușa deschisă. Și aș putea să folosesc foarte multe metafore, dar în esență, din punctul meu de vedere, singura soluție solidă rămâne să mergem acolo unde există chestii critice și să le decuplăm de la internet și să punem legat la internet doar chestii pe care le putem păzi cu cele mai avansate sisteme de inteligență artificială disponibile acum cu plată. Te duci la Palantir,
te duci la Google, te duci la Anthropic, te duci la cine are în momentul respectiv cel mai bun AI. Dacă nu doar la ăștia, te duci și mai cauți și creezi redundanțe. Și dacă vrei să păstrezi un sistem deschis, o faci cu paznici. În rest, doar sisteme închise. Este singura soluție. Pentru că datele de la cadastru sunt importante. Există un motiv pentru care la un moment dat americanii s-au trezit cu foarte multe baloane meteo deasupra țărilor. Să-ți aminte? Cartografierea face parte din orice fel de scenariu de pregătire. Păi asta zic și ca să-ți dai seama și ca să concluzionăm subiectul ăsta, hai să facem o predicție. Crezi că se poate întâmpla această trecere la următorul nivel de securitate cibernetică fără un eveniment cu adevărat tragic la nivel global? Crezi că putem trece fără o Nu se mare va criză? întâmpla. Și aici nu vorbim doar de financiar, vorbesc de o criză în adevăratul sens al cuvântului, de toate punctele de vedere, când o să vedem, probabil, din ce în ce mai multă infrastructură blocată, efectiv, pentru că, într-adevăr, digitalizarea ne-a ajutat foarte mult, dar sunt probabil cazuri în care, uite, cazul de față, instituția asta nu mai poate să înregistreze niciun fel de dată nouă pentru o perioadă de timp, până când se va reuși pe butuci, într-un fel sau altul, să fie repusă în funcțiune. Și ăsta este doar un prim caz, sau unul dintre primele așa importante, grave. La ADR, la Autoritatea pentru Digitalizarea României, sau agenție, cum îi spune, SPANAC. Nu știu dacă ți-ai aminte filmarea din camera serverelor. M-au lăsat să filmez acolo. Nu erau două servere la fel, Andrei. Deci noi avem, asta zic. când au mai fost din nou, bani, noi s-a nu mai cumpărat suntem un server de la un alt producător. E totul pe striț și e totul menținut cu niște oameni care, oricât de bine intenționați ar fi, nu au competențele pentru lumea asta. Dar nu cred că le are nimeni. Eu asta vreau să zic. Nu vreau să vorbim acum iară că, vai, România ce rea e. Eu cred că toate sunt. Și eu cred că nu suntem noi cei mai răi. Eu cred că vom auzi de cazuri mult mai grave în alte zone ale lumii și din ce în ce mai des. Și de asta sunt foarte curios cum vom putea să ținem pasul sau cum vom trece de momentul ăsta. Hai să ne imaginăm ce se poate întâmpla. Care sunt cele mai mari bottlenecks? Care sunt limitele cele mai mari? În momentul ăsta, dacă vrei să zbori, trebuie să-ți iei bilet de avion, da? Dar dacă vrei să-ți plătești telefonul, dacă vrei să-ți iei bilet de avion, dacă vrei să îți bagi benzină, cel mai probabil nu ai cash la tine și nu vei putea să plătești cash în foarte multe chestii. Deci vei plăti cu un card, cu siglă Visa sau Mastercard. Imaginează că pică astea, una din ele, să pică amândouă în aceea zi. Ce facem? Pentru că suntem dependenți de două sisteme închise, două sisteme proprietare, care taxează un comision pe tranzacție fix pentru că îți garantează securitatea asta. E o țintă juicy? E un honeypot, nu? Cum se zice în termeni de... Deci, poate să fie foarte interesant. De Bitcoin, că e valoarea acolo de furat, dar sunt zone mult mai simplu de spart decât Bitcoin-ul. Mult mai ușor de spart. Bitcoin în momentul de față deja a fost testat și răstestat cu fiecare model care a fost până în momentul. Bitcoin este atât de simplu ca și cod, încât nu au ce să găsească să spargă. De asta până în momentul de față n-a existat niciun fel de breșă de securitate direct în codul Bitcoin, care este un cod extrem de simplu și bine pus la punct, care probabil îl va ajuta, poate se naște o narativă din punctul ăsta de vedere pentru Bitcoin în perioada următoare. Pe de altă parte, da, uite, ne uităm ceea ce se întâmplă în DeFi și în toată zona de smart contracts, unde deja avem din ce în ce mai multe hack-uri, probabil majoritatea pentru că modelele în momentul de față caută, cum spuneai și tu, vârful lacului în carul cu fân în aceste smart contracts pentru o simplă breșă, pentru o simplă funcție pe care ar putea să o apeleze pentru a minta, pentru a exploata și așa mai departe. Și cel mai probabil, așa cum spui și tu, nici la zona corporate, deși cu siguranță este mult mai bine pusă la punct toată infrastructura decât în multe zone guvernamentale, există totuși riscul să ne trezim într-un astfel de punct în care, cine știe, uite cum ai dat tu exemplu cu o astfel de soluție de plată pe care o folosim cu toții, să ne pună în fața faptului de a nu putea să facem o astfel de tranzacție, de a bloca efectiv pământul în anumite momente. Și n-ar fi de mirare să se întâmple asta în următorii ani, hai să nu zicem luni, să nu creăm panică, dar poate ani de zile. Săptămâni, zile. Suntem în punctul în care băiatul ăla și-a făcut macOS cu 3/4 din abonamentul de $40.
Deci a cheltuit echivalentul la $30 și câteva ore ca să-și facă un sistem de operare de la zero. Acum îi făcea accelerare grafică pe GPU. Auzi, hai să-l și deschidem. Cred că e deschis pe Kimi. macOS-ul ăla făcut de băiatul ăsta. Îl Ai tu arătăm? undeva? Hai că-l caut acum. Kimi Ia caută-l. macOS. Da, e foarte, e scary, e incitant și e scary în același timp și vedem că practic noi am plecat de la subiectul ăsta al autorității din România, care a fost partă. Sunt foarte curios în același timp dacă vor reuși sub o formă sau alta să măcar să dea acea derogare, acea prelungire a termenului, pentru că sunt foarte mulți oameni în momentul de față care încearcă cu petiții online și cu petiții către diferitele instituții să ceară această derogare, această prelungire, dar nu are cine să le dea, pentru că, de exemplu, pentru aceste petiții răspunsul oficial poate veni în 30 de zile, au termen de 30 de zile de răspuns, care ar veni peste termenul de 1 august. Pe de altă parte, foarte mici șansele, probabil, ca sistemul să fie din nou funcțional până atunci și să aibă timp toți acești oameni să-și înregistreze contractele. Și, de fapt, întrebarea cea mai importantă este ce se întâmplă cu datele respective. S-a zvonit și despre faptul că nu ar fi existat backup, deși în comunicatul pe care l-au dat cei de la NCPI, comunicat pe care îl găsim la ei pe site în momentul de față, când intri pe NCPI, vezi un comunicat din partea lor, evident, limbaj lemnos, de criză, nu puteai să te aștepți la altceva, dar spun că printre informațiile false care au apărut, probabil, care au apărut în ultima perioadă, este și aceasta și spun că aveau backup la toate aceste date, lucru care, Doamne ajută, ar fi unul pozitiv. Uite, ți-am dat share la ecran. Yeah. Deci are și loader, da? Stai că nu mi-ai dat la ecranul care trebuie. Nu, asta Vedem e. un screensaver. Nu, ăla e. Deci așa se deschide. Ok, stai un pic, așa arăta. Ok. Dar poți să ne arăți Îți mai dau o dată ca să vezi cum se deschide. Ok. Așa se deschide. Așa. Perfect. Ok. Îi dăm login. Și te uiți în momentul acesta la o interfață completă de browser cu aplicații funcționale, inclusiv cu documente, aplicație de luat note. Alege o aplicație de aici. Uite, mesaje, mail, toate sunt funcționale, Andrei. Toate aplicațiile, podcasturi, Nice. a recreat toate chestiile astea și promptul, Max Weinbach a publicat chestia asta pe X, dacă vreți, și a făcut inclusiv App Store. Poți să descarce jocuri. Sunt oameni care s-au jucat șah. Da? Deci i-am dat open și poți să încep să joc șah. Și când te gândești că n-au trecut, cred că 3-4 ani de zile de când era video ăla cu Will Smith mâncând spaghete, generat de AI, care arăta în ultimul hal. Deci mă joc șah pe o clonă de macOS făcută de cineva în timpul lui liber. Hai că îți dau share la postarea lui, doar ca să vă faceți o idee. Uite așa. Deci a zis despre chestia asta și după aceea a zis că fiecare aplicație funcționează. Mărește puțin de zoom. Așa. Bun. Deci a făcut cu Kimi K3 pe Swarm Max și cineva i-a cerut inclusiv promptul și a publicat și promptul. Stai că poate îl găsesc aici. Stai că acum lucrează la altceva, fii atent. All of the voices. Deci a făcut inclusiv o aplicație acum pentru Siri. Deci acum cred că recrează iOS-ul. Ok, flash-ul mai microSD, mai sweet. Deci fii atent că și-a făcut și un sistem de operare pentru Pi. Deci suntem în punctul în care cineva cu suficient de mult timp liber își face propriul lui sistem de operare. Și mai venit cineva care a spus că i-a zis lui Grok 4.5 să facă aceleași chestii. Deci poți să-ți creezi încă o dată propriul tău sistem de operare. Cât de greu este să-ți creezi un sistem de operare care doar să facă hacking? Uite că zice cineva interesant în comentarii, zice că s-a întâmplat în UK cu o oră înainte de meciul Angliei din sfertul de finală, la niciun magazin nu mergea nicio formă de plată electronică, au căzut plățile contactless prima oară, apoi tot, 2 ore. A ținut 2 ore atacul cibernetic și toate magazinele și supermarketurile aveau afiș cu cash only. Deci, ca un preview.
ca un sneak peek, poate, la ceea ce s-ar putea întâmpla la un moment dat. Și asta este doar un exemplu. Gândiți-vă că orice fel de infrastructură, orice poate fi exploatat, va fi exploatat, da? Ca să plecăm de la această vorbă pe care o cunoaștem cu toții. Și dacă până în momentul de față era poate practic imposibil pentru că aveai nevoie de o forță de muncă pe care uman nu puteai să o găsești, în momentul de față, forța asta de muncă transpusă printr-un astfel de model este practic nimic pentru ele. Și pot să facă task-uri care unei armate de oameni ar fi luat ani de zile în câteva ore. Și asta momentan. Dar da, aici suntem în momentul de față. O să citez din vorba unui om foarte înțelept care a zis o chestie. Dacă ceva poate fi imaginat în software, va fi făcut. Băi, atât de simplu. Îți poți imagina chestia asta făcută cu soft, se va face. E practic... Trebuie doar să la incentiv. Exact ce ziceam. De asta se tot vorbește de faptul că cripto a fost unul dintre primele playground-uri pentru hackeri, pentru că exista incentivul imediat. În cripto, în smart contract-uri puteai să găsești sau poți să găsești vulnerabilități care îți dau un incentiv imediat. Poți să găsești o felul de functionuri pe care să le apelezi, prin care să extragi imediat reward-ul, da? În momentul de față, cred că am depășit deja sau începem să depășim pentru că modelele astea sunt atât de puternice încât pot să meargă mai departe către infrastructuri mult mai complicate care, cum spuneam, ar necesita în mod normal cu forța umană de muncă ani și ani de zile de încercări și de căutări de breșe de securitate. În momentul de față se întâmplă în ore, minute și așa mai departe. Deci, da. Este practic exact cum spuneam. Dacă ceva poate fi exploatat, va fi exploatat. Mai ales în perioada următoare. Dar hai că ne-am dus foarte pe tristuț așa. Hai să mai vorbim și despre... Nu e tristuț. Trebuie să fim realiști, nu? Trebuie să vorbim despre lucrurile care mie mi se par că sunt cu adevărat importante pentru că ne vor afecta financiar pe toți. Și nu doar financiar. Aia e problemă. Bun. Hai să trecem și la ultima parte a emisiunii noastre, că ne-am întins oricum destul de mult, dar să vorbim puțin și despre cripto, pentru că așa cum spuneai și tu, cripto arată bine la început, acest început de săptămână, sau binișor, putem să-i spunem. Bitcoin se tranzacționează la 65.000, încă nu 69, dar sperăm, poate se întâmplă. 65.388 per bucată, după un low pe care l-a pus la începutul acestei zile undeva la 63.000, destul de multă volatilitate astăzi, nu așa cum ne-a obișnuit el de-a lungul timpului, dar astăzi ceva mai multă volatilitate și, după cum vă spuneam în market update, începe să arate binișor, având în vedere că a reușit să păstreze suportul aici peste linia de trend descendent. În momentul de față dă așa mici semne de speranță pentru fiecare dintre noi că ar putea să vină cu o mișcare decisivă, dar ca o concluzie rapidă, pentru că vom aprofunda în market update, Bitcoin până nu trece, zic eu, de pragul de $73.000 nu poate să devină bullish, trebuie să spargă această structură, să arate că poate pune higher highs și higher lows pentru a confirma într-un fel sau altul că ceea ce am văzut în ultimele luni de zile este o posibilitate de bottom. Pe de altă parte, dacă ne uităm la volatilitatea Bitcoin, că tot vă menționam despre ea, am o veste bună și una proastă. În primul rând, vestea bună este că ne apropiem de punctul în care istoric acest index de volatilitate pentru Bitcoin, care este calculat pe o medie de 7 zile, se apropie de punctele care au generat ulterior volatilitate. Ultima oară când a ajuns în această zonă se întâmpla aici la începutul lui mai 2026, apoi a venit următorul leg down, volatilitate. S-a întâmplat în ianuarie, la începutul acestui an, s-a mai întâmplat și în septembrie și octombrie în anul trecut. În momentul în care ne apropiem de aceste zone, știm că Bitcoin a devenit destul de plictisitor pentru că apoi să urmeze o mișcare explozivă. Vestea proastă este că nu știm dacă de această dată va fi diferit și mișcarea explozivă va fi una care să schimbe structura, care să facă breakout sau dacă nu va fi cumva doar încă un leg down, pentru că e foarte sensibilă toată piața cripto în momentul de față și de fiecare dată când se întâmplă lucruri în sectorul de inteligență artificială și mai ales la ce se mai întâmplă cu zona de commodity și în sectorul energetic, unde spuneam că dacă cumva situația se complică în următoarele săptămâni, am putea avea probleme pentru tot ceea ce înseamnă risk on assets. Dar pe grafice ne uităm în market update pe parcursul acestei săptămâni pe canalul Crypto Vineri. Dacă tot am ajuns la cripto, haideți să vorbim, George, și despre partenerul nostru de ByBTU, care în momentul de față are această promoție despre care v-am mai tot zis, prin care puteți să mutați fondurile. Știți, probabil MiCA a devenit de la începând cu 1 iulie 2026, a devenit mandatory, a devenit obligatorie pe
pe teritoriul Uniunii Europene, ceea ce înseamnă că în momentul de față orice companie care nu deține o astfel de licență și totuși oferă servicii în mod direct către utilizatorii din spațiul economic european este și acționează ilegal. Dacă vrei să tranzacționezi și să folosești o platformă care are toate licențele la zi, aceasta este Bybit.eu, partenerul nostru. Au și o campanie de mutat fondurile prin care puteți să profitați de faptul că au tot felul de recompense, cum ar fi cashback, airdrop-uri sau cashback în momentul în care plătiți cu cardul sau abonamente la cele mai interesante, să spunem așa, sau cele mai hot dintre produsele pe care le folosesc oamenii, sau inclusiv puteți să vă bucurați de nivelurile de VIP începând cu anumite sume pe care le depozitați. Aveți linkul în descriere și încă o dată le mulțumim celor de la Bybit.eu că în continuare ne ajută să păstrăm formatul ăsta viu, să venim în fiecare lună alături de voi și că sperăm să vină și să continue și până vin vremurile mai bune. Dar când vin vremurile mai bune? Până când vin vremurile mai bune, bucurați-vă însă de ceea ce are de oferit Bybit, mai ales că au și card, au și tot felul de instrumente și sunt, spre deosebire de alte exchange-uri, certificați în Europa, lucruri care ar trebui să compii de peace of mind. Deci vreau să le mulțumesc și eu celor de la Bybit. Aveți link pentru Bybit în descriere și pentru campania asta și, ca de obicei, pentru transparență, avem un link de afiliere prin care tu beneficiezi de câteva lucruri, dar și noi vom primi un comision. Este unul din modurile în care ținem luminile astea albastre la mine aprinse și pisica sătulă acasă la Andrei Brătucu. Da. Pe de altă parte, am mai aflat câteva vești despre tot ecosistemul cripto în această zi. A venit evident momentul în care Michael Saylor ne-a spus ce a făcut MicroStrategy în ultima săptămână, iar spre surprinderea nimănui, nu a cumpărat Bitcoin, ci a cumpărat mai degrabă dolari, adică în traducere liberă a mai vândut niște acțiuni MSTR pentru a acumula dolari, pentru a pune în rezerva aia pe care încearcă ei să o strângă ca să poată plăti datoria pe care au acumulat-o prin STRC, mai ales prin STRC, au undeva în momentul de față la peste 2 miliarde de dolari, ceea ce le ajunge în jur de aproape, se îndreaptă spre pragul la 2 ani de zile din rezerva pe care o au până în momentul de față. Dacă este îndeajuns, ca și din punct de vedere al timpului, ar trebui să dacă cripto se va mișca așa cum ne-a obișnuit în ciclurile astea de 4 ani cu care l-am văzut că s-a mișcat în fiecare ciclu. Dar, pe de altă parte, există în continuare riscul MicroStrategy și va exista în jurul cripto atâta timp cât aceștia nu încearcă să facă offsetting la tot acest dep pe care l-au scos în piață în ultimii ani de zile. Pe de altă parte, vestile bune vin din partea investitorilor instituționali care în ultima perioadă n-au mai vândut așa cu două mâini, cum s-a întâmplat pe toată perioada lunii iunie și mai, ci mai degrabă de la începutul acestei luni vedem că sunt mai multe inflow-uri decât outflow-uri. Până în momentul de față e destul de echilibrată balanța, dar mai degrabă către mai multe zile cu inflow-uri din partea investitorilor instituționali prin intermediul ETF-urilor americane, lucru care din nou poate să dea destul de multă speranță. Spune cineva că alo băiatul de la microfon, Bitcoin va fi bullish dacă urcă și menține zona de $67.000 de dolari. Este un prim prag din punctul meu de vedere, dar pentru mine după 73.000 este punctul în care cu adevărat poate să fie numit un bullish price action, pentru că altfel este doar încă un raliu de bear market, așa cum am mai văzut altele pe parcursul ultimelor luni de zile. Și ca să încheiem, pe final vorbim despre partea asta de reglementare, că tot v-am zis și de faptul că MiCA a intrat în vigoare în Europa. În continuare sunt diferite zone, regiuni ale lumii care încearcă să reglementeze sub o formă sau alta tot ceea ce înseamnă piața cripto. Mâine, de exemplu, Parlamentul Rusiei va avea un final reading pe pachetul de lege care ar trebui să reglementeze și sunt câteva puncte interesante în acest pachet de lege. În primul rând, pentru oamenii vor trebui, dacă vor să aibă limite mai mari, vor trebui să se înregistreze la o instituție care practic supraveghează tot ceea ce înseamnă crypto market în Rusia și vor avea voie să investească, foarte interesant zice Cointelegraph, undeva la maxim 300.000 de ruble dacă nu sunt qualified investors printr-un singur intermediar sau vor putea să aibă un maxim de 100.000 de ruble limită pentru transferuri în afara Rusiei.
Foarte interesant. Nu destul de mici, ai putea spune. Pe de altă parte, undeva la ori 10 pentru cei care își vor lua acest titlu de Qualified Investor, 3 milioane de ruble, adică undeva la $38.000 printr-un singur intermediar pentru cei calificați și 1 milion de ruble pentru transferuri în afara țării. Și asta va fi interesant. În primul rând, sunt interesat de cum ar putea să o enforceze, cum ar putea să o urmărească. Vor trebui să fie niște reguli stricte de supraveghere pentru a putea să facă enforcing pe acest pachet de lege. Și, sigur, am vorbit de Trump, am vorbit de președintele cripto de multe ori de-a lungul timpului, dar se pare că cu toate astea America rămâne ultima care vine cu un pachet de reglementare trecut prin lege. Clarity Act are din ce în ce mai mici șanse de a deveni realitate în perioada următoare. Mai sunt câteva săptămâni până când politicienii americani intră în vacanță. Asta înseamnă că maxim în această săptămână sau săptămâna viitoare ar trebui să intre la vot, dar încă nu este programat pentru că încă sunt probleme, mai ales Comisia de Etică a Senatului American încă nu a dat aprobare pe acest pachet de lege numit Clarity Act, care reprezintă în momentul de față speranța pentru această industrie. Dacă Statele Unite ar reuși să vină cu un pachet de reglementări, Statele Unite în care are în momentul de față foarte multe companii interesate de tot ceea ce înseamnă ecosistemul cripto și digital assets, dar care încă sunt blocate de faptul că nu există reglementare clară prin care pot avea expunere sau prin care pot intra sub o formă sau alta mai adânc. Avem în același timp creșteri importante pentru sectorul de real world assets. Tokenizarea în on-chain este din ce în ce este în creștere exponențială, dar pe de altă parte fără Clarity Act este destul de greu să vedem și boom-ul din acest punct de vedere. Și, după cum spuneam, șansele sunt mici pentru Clarity Act, având în vedere că mai are o fereastră destul de scurtă. Ar veni practic ca un miracol dacă în următoarele săptămâni ar veni la vot. A trecut de Casa Reprezentanților, este blocat în Senat de mai bine de un an de zile și nu pare să aibă foarte mari șanse. Problema este următoarea, că dacă nu se întâmplă în următoarele 3 săptămâni sau în primele săptămâni de după vacanță, de la începutul lui septembrie, după momentul respectiv, tot ceea ce înseamnă politica americană va intra în full mode campanie pentru midterms. Iar, după cum arată situația în momentul de față, cum spunea și George, șansele ca republicanii și Donald Trump să aibă parte de succes la midterms încep să pară din ce în ce mai slim, încep să pară din ce în ce mai subțiri și la cum a arătat toată această perioadă din punctul de vedere al asocierii lui Donald Trump cu zona de cripto, e foarte greu de crezut că dacă vor pierde cele două camere, republicanii, Clarity Act mai are vreo șansă în mandatul lui Donald Trump să devină realitate. True story. Vreau să le mulțumesc celor de pe chat. Apropo, avem o conversație foarte faină în seara asta și vreau să-i salut pe toți cei care sunt acolo. Am citit toate comentariile, sunt foarte, foarte mișto. Așa că vreau să-i salut pe toți cei care sunt băgați aici și care nu doar că au venit, dar au cu comentarii pur și simplu pentru algoritm, lucru pe care le apreciem oricum, ci sunt oameni care chiar sunt conectați la informații și, spre exemplu, la Facultatea de Construcții, Windows Server 2003, care măcar nu mai are suport, din câte știu eu, de ani de zile. Deci e un Schweizer numai ăla. Deci dacă ai date cumva dacă ai o diplomă sau ceva pe acolo, e tot așa, la faptul că la NCPI uitasem chestia asta, site-ul era în WordPress, n-ar fi neapărat o chestie nasoală, că WordPress, come on, nu este chiar o porcărie dacă îl ții la zi, măcar este peciuit, nu? Uite, nici 2016 nu mai are, iată, deci nici Windows Server 2016 nu mai are suport. Sunt o grămadă de oameni deștepți și conectați și sunt convins că fiecare dintre voi, acolo unde sunteți, încercați să vă luați măsuri de prevedere. Mai zice cineva de Proxmox și de VM-uri. Mă joc cu un Proxmox pe un Barebone mic aici pe care îl țin undeva și pe care rulez un Windows Server pentru tot felul de chestii. Și eu nu sunt programator, sunt doar un vibe coder, dacă vrei, care pur și simplu am făcut chestiile astea cu un pic de AI ca să îmi pun niște lucruri în siguranță, să spui un Edguard, să spui Proxmox-uri, să-ți pui o grămadă de chestii cu care pot fi foarte simple. Ce să mai spun de antivirus? Să nu ai antivirus în momentul ăsta și antivirusul, iarăși, nu mai este de ajuns. Trebuie să ai sisteme care să aibă la nivel de sistem de operare recunoașterea unor posibile atacuri. În macOS 27, dacă nu greșesc, există ceva de felul ăsta care poate să detecteze, dacă nu, sigur pe iOS 27, că în acea conversație
există indicii de phishing sau de un scam sau de un ransomware, știi? Deci trebuie să facem orice este up-to-date. Ultima versiune de soft, cele mai bune antivirusuri, cel mai bun AI, pentru că este mult mai ieftin decât alternativa. Nu avem de ales. Ne ducem și plătim de pe raft pentru că nu ne-am făcut al nostru. Și nu înseamnă că suntem mai proști decât alții, aproape nimeni nu și-a făcut al lui. Da? Mai emit ceva pretenții, poate izraelienii, poate puțin francezii, cu Mistralul, dar nici ăla nu-i de ajuns. Palantirul, spre exemplu, nu știu dacă ai văzut toată perorația a lui Alex Karp la CNBC de la Palantir, care vorbea despre faptul că toate companiile trebuie să-și pună AI local. Și din mai multe motive acolo, nu doar de hacking, ci și de furt de proprietate intelectuală din partea companiilor mari de AI. Dacă sunteți în orice organizație, companie, instituție care poate beneficia de pe urma acestor lucruri, încercați să faceți voi ceva acolo unde sunteți, pentru că sunt convins că printre cei care se uită la noi sunt și oameni care au acces la infrastructură critică. Vă rog frumos, folosiți instrumente de orice fel, pentru că dacă datele noastre ajung pe mâna altora, mă trezesc cu ipotecă, cum a zis cineva acolo. Casa Bognici devine Casa Popescu și face Xulescu ipotecă pe ea, știi? What the fuck, dude? Adică, serios acum, o să ne trezim cu tâmpenii din astea de nicăieri. Și problema nu este că... Acum să fim serioși. Da, știi că e o tâmpenie, dar dacă vin foarte multe tâmpenii deodată, vor fi imposibil de rezolvat într-un timp util. Asta zic, adică putem exclude scenariul anarhiei venită la un moment dat dintr-un astfel de... Asta zic. Cred că trebuie să mă duc să-l citesc pe Noam Chomsky un pic despre anarhie, să văd cum e. Da. Bun. Hai că am avut încă o ediție explozivă, am vorbit despre foarte multe lucruri interesante, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul ăla de like, v-am zis, ne ajută. Pe cât de mult ne ajută, pe atât de puțin îmi place mie să vă amintesc. Da, it is what it is. Cam așa stă treaba. Și ne vedem data viitoare. Până data viitoare mai am un singur pont pentru voi, dacă mai sunteți aici și stați alături de noi. Dacă aveți vreun plan, plecați în vreo vacanță și nu vreți să vă luați țeapă la roaming, intrați repejor pe esim.gb.ro. Eu uite cum a simțit. Bam! La secundă. Avem o ofertă specială pentru voi. Vara asta GB chiar devine GB de date. Și am reușit să obțin la cele mai bune prețuri cele mai bune SIM-uri. Și chiar nu e caterincă. Majoritatea SIM-urilor pe care o să le luați din tot felul de aplicații sunt alea low cost, low value. Noi le zicem cu onestitate când sunt standard, dar o să vezi că pe anumite destinații putem să-ți dăm inclusiv variante mai bune, inclusiv cu mai multe pachete, cu mai multe date sau cu număr de telefon. Uite, vezi, avem premium cu multirețea sau chiar inclusiv varianta cu număr. Poți să adaugi un număr pentru a primi SMS-uri. Mare atenție oriunde fi în lume, pentru o persoană sau până la 5. Alege așadar un eSIM și te vei proteja, nu o să ai niciun fel de surpriză în vacanță. Chiar am acum pe cineva, spre exemplu, în UK și nu s-a părlit la trafic de date cu 30 de lei, eu nu mai știu. Mi se pare că 30 de lei pentru 5 giga mi se pare suficient de ieftin, astfel încât să nu ai surprize în alea cu să vină SMS-ul de 50 de euro nenorocit de la operatori. Cam atât de la mine. Mulțumiri lui Andrei pentru munca lui de research și pentru răbdare. Vreau să mulțumesc întregii comunități că a stat alături de noi. De aici înainte să termină Cupa Mondială, o să dormim și noi mai bine și o să mai crească probabil un pic traficul și la contentul nostru de pe YouTube. Dați-l mai departe unor prieteni, dați share pe frigidere, pe WhatsApp, prin poștă, pe Telegram, pe oriunde vreți voi. Spuneți-le tuturor despre ce informații nemaipomenite sunt aici la Follow the Money. Dar cam atât din partea noastră pentru seara asta. Săptămâna viitoare să vă fie numai bine. Bye bye.